Misterul celebrului semnal WOW este aproape rezolvat. Și nu este de la extraterestri. Urmărește video până la capăt și vei afla care este explicația naturală pentru acest semnal. Explicație descoperită recent de astronomi. Ești astronomul Jerry Ekman și e vara lui 1977. Te afli la radiotelescopul Big Ear, urechea mare, al Universității din Ohio, într-o cameră plină de înregistrări pe hârtie, fiecare acoperită cu șiruri monotone de cifre și litere. Rezultatele măsurătorilor unuia dintre telescoapele SETI, cele care caută extraterestri. Le răsfoiești cu răbdare, obișnuit să nu găsești nimic ieșit din comun. Dar brusc, privirea scade pe o secvență care sare în ochi. Un vârf de intensitate cum nu ai mai văzut până acum. Inima îți bate mai repede, apuci pixul roșu, încercuiești acel șir și, aproape instinctiv, scrie alături cu litere mari WOW. Acea notiță, făcută acum aproape 50 de ani, în 1977, marchează cel mai faimos, cel mai puternic și cel mai misterios semnal radio detectat vreodată în căutarea de inteligență extraterestră. Un adevărat dosar cosmic nerezolvat. Dar astăzi, datorită unei munci incredibile de arheologie spațială, oamenii de știință au reanalizat arhivele originale și au descoperit ceva neașteptat. Semnalul WOW a fost chiar mai puternic și mai ciudat decât am crezut noi până acum. Și aceiași astronomi cred că i-au găsit explicația. Haideți să vedem cum a început povestea și ce ne spun noile analize despre sursa semnalului WOW. Care este explicația lui? Totul începe la radiotelescopul Big Ear de la Universitatea de Stat din Ohio, parte din primele proiecte SETI. Pe 15 august 1977, observatorul a înregistrat un semnal care, câteva zile mai târziu, l-a lăsat fără cuvinte pe astronomul Jerry Ekman. Dar ce înseamnă celebra secvență 6EQUJ5, care este scrisă pe hârtie? Nu este un mesaj literal, trimis de extraterestri în literele alfabetului nostru roman, cum cred greșit unii. Literele și cifrele codifică de fapt intensitatea semnalului. Astfel, în mod normal, astronomii notează intensitatea cu cifre între 0 și 9, iar după aceea trec la litere. A egal cu 10, B egal cu 11 și așa mai departe. Semnalul WOW a urcat până la litera U, adică aproximativ de 30 de ori mai puternic decât zgomotul de fundal. Durata semnalului, de exact 72 de secunde, nu este a sursei care a emis-o. Ea se explică natural prin rotația Pământului în jurul propriei axe. Oglinda telescopului a trecut exact 72 de secunde prin raza fasciculului și deci era normal ca semnalul să dureze atât. În plus, semnalul 6EQUJ5 ne spune și altceva. Literele mari sunt în centru. Asta înseamnă că semnalul a avut profilul tipic pentru o sursă reală pe care o balează telescopul în mișcarea sa sincronă cu Pământul. O creștere treptată, un vârf, apoi o scădere. În plus, semnalul era la frecvența de 1420 de MHz, linia de emisie a hidrogenului, considerată de proiectul SETI la început canalul perfect prin care o civilizație avansată ar vrea să comunice cu una care se află la început, așa cum este cea a noastră. Totuși, oricât de promițător părea atunci, semnalul nu a mai fost văzut niciodată. Decenii de observații ulterioare nu au detectat nimic asemănător în acea zonă a constelației Săgetător. Mult timp, semnalul WOW a rămas aproape imposibil de reanalizat. Motivul? Datele erau blocate pe hârtie. Observatorul Big Ear s-a închis în 1998, dar, printr-un efort extraordinar al voluntarilor, au fost salvate peste 75.000 de pagini cu date între 1977 și 1984. Acestea au fost fotografiate, scanate și transformate într-un set de 1,24 terabytes. Folosind recunoașterea optică a caracterelor și validări manuale, cercetătorii au putut analiza pentru prima dată semnalul cu metode moderne, un adevărat exercițiu de arheologie spațială. Noua analiză, realizată de proiectul Arecibo WOW, a schimbat o parte dintre concluziile originale. Iată câteva. Locația. S-a redus incertitudinea cu 2/3. Noua poziție e deplasată cu aproximativ 7,25 minute de arc față de estimările inițiale.
Intensitatea, nu între 54 și 212 Jansky, o unitate de măsură a densității de energie, cât se credea, ci peste 250 de Jansky. Un nivel foarte ridicat pentru o sursă îndepărtabilă, comparabil doar cu magnetar sau quasari. Frecvența, corectată la 1420,726 de MHz, ceea ce arată că sursa se apropia de Soare cu aproximativ 84 de km pe secundă. Efectul Doppler. Asta, desigur, dacă frecvența ar fi fost precis cea a hidrogenului. În plus, noile analize au arătat că semnalul nu putea fi o eroare internă a telescopului și nu era nici interferență de pe Pământ. Frecvența era protejată, adică erau restricții în acea bandă pentru a ajuta radioastronomii. În plus, nu erau nici sateliți, care ar fi trecut foarte repede prin fascicul și nici activitate solară. Totul indică o origine astronomică. Astronomii care au reanalizat semnalul WOW, cel despre care se presupune că provenea de la extraterestri, au venit cu o ipoteză foarte realistă pentru ceea ce este el de fapt. Ei spun că a fost un eveniment natural tranzitoriu, o explozie provenită dintr-un nor rece de hidrogen aflat în galaxia noastră. Evenimentul poate că a durat mai mult. Noi am observat doar 72 de secunde din el datorită rotației Pământului. Astfel de nori, compuși din hidrogen neutru, pot acționa ca amplificator natural atunci când sunt loviți de un impuls puternic de radiație de la o altă sursă. În acest desen se vede ce se poate întâmpla. În dreapta sus avem o erupție puternică de energie, precum cea generată de o erupție de magnetar sau o explozie puternică de raze gamma. Radiația ajunge în norul de hidrogen. În norul de hidrogen, radiația va declanșa un proces de inversie de populație, în care atomii sunt pompați în stări excitate. Când atomii se dezexcită, norul de hidrogen intră într-un regim de superradiație, emițând brusc un semnal coerent și îngust în jurul liniei de hidrogen, 1420 de MHz, adică exact ce am măsurat. Fenomenul poate produce emisii intense, în acord cu ceea ce s-a observat. Dovezile care sprijină această ipoteză includ detectarea unor semnale mai slabe, dar similare, în nori interstelari și analiza vitezei, care arată că valoarea de 84 de km pe secundă corespunde norilor de hidrogen cu viteză intermediară din haloul nostru galactic, deci din galaxia noastră. Autorii au identificat un nor de hidrogen în direcția de unde vine semnalul. Ei spun că norul acela poate fi mic în noua lor ipoteză. Totuși, intensitatea extraordinară a semnalului WOW de peste 250 de Jansky rămâne fără echivalent, deoarece niciun nor observat până acum nu a produs o emisie atât de puternică. Valorile măsurate sunt de sub 1 Jansky. Deci, dacă e să fim sinceri, ipoteza norului de hidrogen, activat de o altă sursă de energie, nu este încă bătută în cuie, deși este foarte probabilă. Povestea semnalului WOW îmi arată cum, cu răbdare, explicații științifice apar la lucruri ce nu sunt evidente la început când ele sunt observabile. Ipoteza norului de hidrogen mi se pare realistă. Se poate ca într-un viitor apropiat să detectăm un semnal de intensitate asemănătoare de la un alt nor de hidrogen. Pe de altă parte, faptul că pulsul receptat are o formă gaussiană înseamnă că el nu este în esență un semnal, adică nu are decât un singur bit de informație. Acolo a fost ceva puternic, dar atunci poate fi ceva natural, nici vorbă de mesaj cu biți încodați. Voi ce credeți? Sunteți de partea teoriei cu norul de hidrogen? Sau credeți că vârful de 250 de Jansky lasă loc pentru o mică șansă să fi fost un mesaj de la extraterestri? Lăsați un comentariu, dați un like și abonați-vă pentru mai multe povești fascinante din cosmos. Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă nu v-ați abonat până acum, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care mă susțin pe Patreon. Acolo puteți primi răspunsuri direct de la mine la întrebările voastre. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți numai de bine. La revedere!